Enunțul este un ansamblu de simboluri cărora li s-a dat un anumit sens. Exemple. 1 plus 1 egal cu 2. 3 mai mare sau egal cu 4. 0 divide 0. 13 este număr prim. În ce dată suntem? 2 divide x, unde x este număr întreg. K este divizibil cu n, unde numerele K și n aparțin lui n stelar. A pătrat plus B pătrat egal cu C pătrat, unde A, B, C reprezintă lungimile laturilor unui triunghi. Suma unghiurilor unui triunghi este egală cu 180 de grade. Printr-un punct exterior unei drepte se duce o singură paralelă la dreapta dată.